Astăzi vreau să pregătesc clătite din cartofi cu sâr. Avem nevoie de 400 de ml de lapte cald, 3 ouă, mărar, dar la mine congelat. Dar voi dacă aveți verde, puneți verde. Și 150 de grame de făină și 70 de grame de sâr. Și 3-4 linguri de ulei. Așa că punem 3 ouă. Le amestecăm. Punem un vârf de linguriță de sare. Amestecăm bine, adăugăm făina și amestecăm totul bine. Pe urmă adăugăm câte puțin lapte. Tot așa amestecăm bine totul. Iarăși turnăm lapte. Adăugăm sârul. Îl amestecăm tot. Și pe urmă și mărarul. Și uleiul. Și amestecăm. Iată așa ungem tavaua și turnăm. Îi prăjim pe două părți. Iată și rezultatul la clătitele mele. S-au primit foarte bine. Așa că să încercăm să gustăm. Desigur că se mănâncă cu smântână. E foarte gustos. Așa că încercați și faceți. Foarte ușor să pregătesc. Simplu și rapid. Vreau să vă mulțumesc la toți că sunteți alături de mine și vă doresc o seară frumoasă și numai bine. La revedere!